Astăzi 8 martie, soțul m-a sculat de dimineață cu ciocolată Dubai și cu fecică, cu mușcată. Eu iubesc florile nu rupte, dar florile vii. Ca să o am toată vara după aceea. Și tam soț știe gusturile mele și mi-au procurat așa o mușcată roșie, frumoasă. Mi-a dorit sănătate. Asta e principalul, bucurii. Și la toate mamele, fiicele, surorile, bunicile, cu 8 martie, la mulți, mulți ani, sănătoși, fericiți, pace și sănătate!